Salutare tuturor, eu sunt Șan Dorenus și astăzi, după mult timp și la cererea voastră, citind comentariile, ghiciți unde să mergem. Ei bine, cred că deja ați văzut din titlul asta, noi astăzi o să mergem în skatepark Iore. Am BMX-ul pregătit în spate, îl aștept pe Maur și pe Alexuț în parcarea de la skatepark de la Tineret, pentru că ne întâlnim aici și mergem să ne dăm în Iore. Ce să vă mai zic, prevenim când ajungem în Iore și sper că vlogul ăsta o să vă placă super, super mult. Revenim din Iore! Da, mă, băieți, ne-am întâlnit și cu Maura aici și cu Alexuț mai încolo și am ajuns în skatepark în Iore. Aparent e uscat, e numai bun de dat, o să fie muzică pe fundal pentru că cei din skatepark au pus muzică în skate, așa că sper totul să nu se audă pe fundal. În rest, revenim când am tricuri. Da, mă, ne-am întâlnit la ISA în Tineret cu Maur și cu Alexuț. Corectez ce am zis mai devreme, că ne-am întâlnit aici, că voi ați văzut când am scos bike-urile din mașină. First try. Revenim. A început să cam picure, fix când am ajuns noi. Deja începe să se ude pe jos, dar așteptăm să vedem dacă se oprește ploaia, poate avem noroc. Cum au pe fundal, care a căzut. Deci nu vă dați pe ud, mai ales pe fled ăsta. Sper să oprească ploaia ca să putem să filmăm și noi vlog. Skatepark-ul s-a mai uscat puțin, dar din păcate doar partea asta. Așa că o să fim nevoiți să ne dăm aici unde e uscat. Și în timp sperăm să usuce mai mult. Așa că hai să ne dăm. Salut! I broke my back, final. Mama, ce vrei să dau asta? Aparent după ploaie neașteptată, nici neașteptat nu se fac atât de cald și să iasă soarele. Deci să sperăm că nu o să mai plouă și că o să avem un session super blană, skatepark-ul începe să se usuce. Nu mai rămâne decât să punem camera și voi să vedeți tricurile pe care noi o să le dăm. Yeah,
pare Maura vende mai multe ori skatepark în Iurei. Și el s-a obișnuit să sară pe la funbox, pe la astea. Hai să-l vedem cum dă. Da, mă, cam așa se întâmplă când Maur se obișnuiește cu parcul. Ia, mă, ia, o. Alice a luat mai devreme antagonist și acum vrea să dea din nou ăștia, papu. Dar te ține așa strâm. Cade, cade. Bravo. Acum ieși-l, băi, ce să ieșim. Schimbăm baterii la GoPro, ne mai dăm puțin, luăm o pauză și revenim înapoi. Oh. Da, măi băieți, cam acesta a fost episodul din Iore. Noi ne-am distrat și am obosit super mult pentru că am fost în Iore, a început să plouă, după cum ați văzut mai devreme în vlog. După aceea am așteptat să se usuce vreo 20 de minute, jumătate de oră și am înnebunit pe bancă așteptând și așteptând și așteptând. Iar după ce ne-am dat, am plecat de fapt în Tineretului, unde trebuia să ne dăm, dar acolo era plin de noroi, nu aveam chef să ne dăm așa mult și totuși era mai frig decât în Iore. Așa că ne-am întors înapoi în Iore. Deci am fost astăzi numai pe drumuri și chestii. Deci cam acesta a fost vlogul, nu uitați să le dați follow pe Instagram băieților, adică lui Alin, lui Maur, lui Alexuț, și să dați un follow și la mine, la Șandor Ionuț. Așa că dați și subscribe canalului, like la acest clip, share pentru a vedea și prietenii voștri și acolo când dați subscribe aprindeți clopoțelul ăla, știți că vin sărbători și chestii. A, da, și o să vă pregătesc cel mai șmecher videoclip pentru vlogul de Crăciun. Așa că ne vedem în vlogul următoare. Pa!